Bună, dragilor, sunt Carmen Topârceanu, iar astăzi vom vorbi despre horoscopul 1-7 iunie și despre tendințele importante ale acestei perioade și modul în care ne influențează acestea. Bun, dragilor, această săptămână nu o începem așa oricum, ci cu o energie care devine din ce în ce mai greu de gestionat, de a trece peste anumite lucruri doar de dragul de a păstra liniștea. Ei bine, apară situații, discuții sau pur și simplu stări interioare care ne forțează să fim mai sinceri atât cu noi cât și cu cei din jurul nostru. Nu mai funcționează la fel de ușor evitarea sau amânarea, iar adevărul, chiar dacă uneori este incomod, iese mai ușor la suprafață în această săptămână. Ei bine, comunicarea devine mai emoțională și mai profund legată de zona personală. Apar gânduri legate de familie, de trecut sau de nevoile reale, de siguranță și confort. Cei din jurul nostru și chiar și noi tindem să vorbim mai mult din inimă decât din rațiune, iar deciziile și conversațiile sunt influențate puternic de stările interioare și de nevoia de a ne simți înțeleși, dar și protejați. Pe măsură ce lucrurile se desfășoară în această săptămână, se simte o schimbare destul de clară de ritm și de direcție către tot ce înseamnă concret, stabil și aplicat în viața noastră practică, zic așa. Este o perioadă în care nu mai sunt suficiente intențiile sau planurile generale, ci contează foarte mult ceea ce faci efectiv pas cu pas, ce pui în practică. Mulți oameni pot simți că au mai multă disciplină, că se pot organiza mai bine și că pot pune bazele unor lucruri care au potențial să dureze, mai ales în zona profesională sau financiară. În același timp, apare și o tensiune destul de vizibilă între dorința de stabilitate și nevoia de schimbare. Pe de o parte, există atașament față de ceea ce este cunoscut, sigur sau deja construit, iar pe de altă parte crește presiunea interioară de a rupe anumite tipare care nu mai funcționează. Ei bine, din această, să zic așa, contradicție pot apărea reacții mai impulsive, discuții mai tăioase sau momente în care cei din jurul nostru sau chiar și noi ne putem simți, se pot simți presați să alegem rapid o anumită direcție. Chiar dacă pot exista anumite momente de tensiune, ele au și un rol de a ne și de a-i scoate pe ei la suprafață, ceea ce nu mai e, desigur, autentic sau funcțional. Ei bine, este ca un fel de, să zic așa, un proces de ajustare forțată această săptămână, în care realitatea ne împinge să vedem mai clar unde ne aflăm și ceea ce poate să continue în aceeași formă. Tocmai de aceea, cheia nu este reacția rapidă în această săptămână, ci capacitatea de a observa și de a înțelege ce anume cere schimbare reală în viața noastră. Spre finalul acestei săptămâni, energia se mută mai mult către interior și către zona de clarificare personală. Apar întrebări legate de direcție, de sens și de alegeri care nu mai pot fi amânate la nesfârșit.
Mulți oameni pot avea momente de insight-uri foarte puternice în care încep să vadă mai clar ce își doresc cu adevărat și ce nu mai pot susține în viața lor așa cum este în prezent. Așa că trecem mai departe cu horoscopul pentru fiecare zodie în parte. Pentru nativii berbec și cei care au ascendent în berbec, această săptămână se activează zona casei și a familiei, unde apar discuții sau decizii care vă aduc mai multă claritate și o nevoie mai mare de stabilitate. În același timp, comunicați mai direct și spuneți lucrurilor pe nume, mai ales legat de planuri și convingeri personale. Pe plan profesional și financiar, intrați într-o perioadă foarte productivă, cu rezultate concrete, dacă vă organizați cum trebuie. Pot apărea și mici tensiuni între bani, prieteni și planuri de viitor, dar și dorința de a ajusta această direcție. Finalul săptămânii aduce mai multă, să zic așa, o retragere și o nevoie mai multă de liniște, cu o clarificare, să zic așa, interioară importantă pentru voi. Nativii Taur și cei care au ascendent în Taur. Săptămâna asta se activează zona comunicării, unde apar discuții și informații care clarifică o situație importantă. În același timp pot ieși la suprafață emoții intense sau subiecte sensibile legate de bani comuni sau încredere. Pe măsură ce săptămâna avansează, aveți mai multă energie de acțiune și inițiativă personală cu dorința de schimbare. Pot apărea tensiuni și în carieră, pe planurile personale, ceea ce poate crea presiune sau decizii grăbite, iar finalul săptămânii aduce o deschidere către prieteni și anturajul apropiat. Pentru nativii Gemeni și cei care au ascendent în Gemeni, această săptămână pune accent pe bani și felul în care vă gestionați resursele cu discuții sau decizii care vă ajută să vă stabilizați mai bine situația actuală. În relații pot apărea momente de sinceritate directă, în care lucrurile se spun fără ocolișuri și ies la suprafață adevăruri mai incomode. În același timp, lucrați mai mult în plan discret, unde reușiți să rezolvați lucruri importante fără presiunea externă. Există și susținere din partea oamenilor sau a anturajului care vă pot aduce idei sau direcții noi. Finalul săptămânii vă poate aduce mai multă vizibilitate profesională și o claritate a direcției în carieră. Nativii rac și cei care au ascendent în rac. Săptămâna asta cea mai mult focus pe voi înșivă și pe felul în care vă exprimați emoțiile, cu mai bună înțelegere a lor, dar și filtrată printr-o stare de moment. Pot apărea mici tensiuni în rutină sau la locul de muncă, mai ales când lucrurile nu merg conform planului. În relații primiți sprijin și puteți avansa prin cooperare. Pe plan profesional, activitatea mai discretă și strategia pot aduce rezultate bune, chiar dacă nu sunt imediate. Finalul săptămânii deschide interes pentru studii, idei noi și perspective diferite asupra viitorului. Pentru nativii leu și cei care au ascendent în leu. Pentru voi săptămâna începe mai interiorizat, cu gânduri și trăiri care vă cer să închideți anumite capitole sau să înțelegeți mai bine ce vă consumă. În același timp, zona iubirii și a creativității aduce intensitate și dorința de exprimare autentică. Pe parcursul săptămânii, munca și rutina cer disciplină, dar pot aduce rezultate concrete dacă rămâneți organizați.
Ei bine, apar susțineri din partea prietenilor sau unor proiecte de grup care vă pot deschide direcții noi, iar finalul săptămânii aduce totodată și niște tensiuni în relații și în nevoia de transformare emoțională. Nativii Fecioară și cei care au ascendent în Fecioară, e bine pentru voi săptămâna asta au cel mai mult focus pe prieteni, proiecte și planuri de viitor unde apar discuții sau idei care vă pot orienta într-o direcție nouă. În același timp, acasă sau în familie pot ieși la suprafață emoții mai intense sau situații care cer sinceritate și o clarificare. Pe parcursul săptămânii apare o energie mai bună pentru creativitate, iubire și decizii legate de studii sau călătorii, cu rezultate concrete dacă acționați cu încredere. În zona profesională se conturează o etapă mai serioasă în care munca și disciplina vă pot aduce vizibilitate și stabilitate. Finalul săptămânii aduce provocări în rutină și nevoia de ajustare în relații, dar și deschidere spre parteneriate. Pentru natii balanță și cei care au ascendent în balanță, e bine pentru voi în această săptămână aduce un focus pe carieră și direcția profesională, unde pot apărea discuții sau decizii importante legate de viitor. În același timp, comunicarea devine mai directă, cu tendința de a spune lucrurilor pe nume în familie sau în cercul apropiat. Pe parcursul săptămânii apar susțineri legate de bani comuni sau resurse care pot ajuta la stabilizare. În relații se cere mai multă seriozitate și claritate în decizii, iar spre finalul săptămânii vine așa cu o ajustare în rutină și în nevoia de a vă organiza mai bine viața zilnică. Nativii Scorpion și cei care au ascendent în Scorpion. Ei bine, săptămâna asta ce interes pentru studii, călătorii sau planuri de viitor, unde apar idei sau discuții care vă lărgesc perspectiva. În același timp, zona banilor și a valorilor personale poate fi mai intensă, cu tendința de a lua decizii impulsive sau de a spune lucrurilor pe nume. Pe parcursul săptămânii, comunicarea devine mai serioasă și apare o susținere în relații sau parteneriate care ajută la stabilitate. Acasă pot apărea tensiuni sau o nevoie de schimbare, mai ales în raport cu partenerul sau familia. Finalul săptămânii aduce mai multă deschidere spre creativitate, iubire și exprimare personală. Pentru nativii săgetători și cei care au ascendent în săgetător. Săptămâna aduce focus pe banii comuni și clarificări legate de resurse sau încredere. În același timp, vă exprimați foarte direct și instinctiv, ceea ce poate intensifica reacțiile celor din jur. Pe parcursul săptămânii aveți energie bună pentru muncă și disciplină, cu rezultate concrete dacă sunteți organizați. În relații apare susținere și stabilitate cu tendința de consolidare, iar finalul săptămânii aduce mai multă agitație mentală și nevoia de retragere în spațiul personal. Capricorn și cei care au ascendent în Capricorn. Ei bine, săptămâna începe pentru voi cu focus pe relații, unde conversațiile și deciziile în doi devin mai importante și mai sensibile. În paralel apare și o nevoie de retragere și liniște, cu emoții care se procesează mai mult din interior decât din exterior. La mijlocul săptămânii reveniți puternic în prim plan, cu mai multă încredere în voi, chef de acțiune și energie bună pentru inițiative personale sau
sau creative. În planul de acasă și muncă apare o nevoie de structurare și disciplină care vă ajută să puneți ordine în lucruri. Finalul săptămânii pentru voi aduce schimbări în zona banilor și o comunicare mai intuitivă cu idei sau discuții care vă pot ghida direcția. Nativii vărsători și cei care au ascendent în vărsător. Ei bine, pentru voi săptămâna asta aduce un focus pe muncă și rutină, unde apar ajustări în program și nevoia de a vă organiza mai eficient activitățile zilnice. În același timp, zona prietenilor și a proiectelor de grup devine mai intensă, cu interacțiuni care pot scoate la suprafață anumite emoții sau reacții puternice. Pe parcursul săptămânii apare o perioadă mai retrasă, în care lucrurile se clarifică mai mult din interior și aveți mai, zic așa, mai multă nevoie de liniște pentru a procesa anumite situații. Comunicarea și creativitatea sunt bine susținute în această săptămână cu idei care pot prinde formă dacă sunt puse în practică. Finalul săptămânii, ei bine, aduce o atenție pe bani și resurse personale, cu mici tensiuni între stabilitatea financiară și zona de familie sau responsabilitățile de acasă. Pentru nativii pești și cei care au ascendent în pești, săptămâna asta face mai multă descriere spre creativitate, iubire și exprimare personală cu idei și stări care vă scot din rutină și vă dau mai mult chef de viață. În același timp, apar situații în zona profesională care cer asumare și reacții rapide, uneori pe fond emoțional mai intens. Pe parcursul săptămânii, primiți sprijin din partea prietenilor sau unor proiecte de grup unde colaborarea funcționează bine și aduce rezultate. În plan financiar și familial, e bine, se cere mai multă structură și responsabilitate, cu nevoie de ordine în chestiuni practice chiar. Finalul săptămânii vă pune în față, să zic așa, cu voi înșivă, aducând o schimbare de direcție personală și o nevoie puternică de resetare interioară.